Bună dimineața, domnul consilier. Prin dispoziția numărul 104 din 16 iulie 2021 a fost convocat de către domnul primar în ședință extraordinară astăzi, 22/7/2021, orele 8, cu următoarele proiecte pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre, modificare și completarea HCL numărul 38 din 30 anual 1999 privind însușirea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public al Comunei Pângăraș de Țuneamț. Proiectul 2 de hotărâre privind aprobarea raportului cu activitatea desfășurată de asistenții personale persoanelor cu handicap grav pentru semestrul al anului 2021. Proiectul 3 de ordinea de zi privind alegerea președintelui de ședință pentru lunile august-octombrie 2021. Rubrica diverse interpelări. Cele 3 proiecte au fost inițiate de către domnul primar Ioan Cătrunel Macaș. Președintele acestei ședințe este domnul consilier local Ardeleanu Constantin. Domnul președinte, aveți cuvântul. Mulțumesc, domnul secretar. Stimați colegi, vă supun spre aprobare ordinea de zi. Cine este pentru? Mulțumesc. Aveți cineva împotrivă? Dacă se abține eu. Înainte de a intra în ordine de zi, trebuie să aprobăm două procese verbale. Procesul din 2/7 și cel din 28/6. Dacă la procesul din 28 iunie 2021 aveți observații, completări, nu sunt. Vă supun la vot procesul verbal. Cine este pentru? Mulțumesc. Potriva abțineri? Nu. Dacă sunt observații, s-a completat la procesul verbal din 2/7/2021. Nu sunt, am eu una. La ședință a participat și doamna contabilă și nu apare aici. Vă rog să o treceți. Ședința din 2 iulie. Nu? A participat, dacă nu mă înșeală memoria. Nu știu că nu a participat, dar... Dar cum, domnule, că da? Nu mai... O discuție aici, o discutat eu înainte cu colegii. Ca înaintea ședinței, da. Dar nu în cadrul ședinței. N-a avut luat la cuvântul, n-a luat absolut nimic. Nu, a participat la ședință. Nu? Nu știu dacă considera aia că participare la ședință. Dar, în fine, eu o să notez. Bun. Faceți cum doriți, dar omul a venit, a participat. Chiar am avut discuție. Cadrul comisiilor, da. Da. Deci, Consiliul în cadrul comisiei. Vă supun la vot procesul verbal. Cine este pentru? Mulțumesc. Cine? Trecem la primul proiect al ordinii de zi. Să-l citesc și eu. Proiect de hotărâre privind modificare și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 38 din 30/9/1999 privind însușirea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public al Comunei Pângăraș de Țuneamț. Inițiator domnul primar Ioan Cătrunel Macaș. Mă rog avizele comisiilor. Comisia Buget Finanțe. Aviz favorabil. De la Comisia Învățământ, aviz favorabil. Comisia Juridică, nu că am aici. Da? Comisia Juridică, la fel, aviz favorabil. Mulțumesc. Vă supun următoarea proiectul. Cine este pentru? Vă mulțumesc. Împotriva? Abține? Nu. Unanimitate. Trecem la proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre prin aprobarea raportului prin activitate desfășurată de asistenții personali ai persoane cu handicap grav pentru semestrul 1 2021. Avizele comisiilor? Comisia Buget Finanțe, aviz favorabil. Comisia Învățământ, aviz favorabil. Comisia Juridică, aviz favorabil. Vă mulțumesc. Vă supun la vot proiectul numărul 2. Cine este pentru? Împotriva? Abțineri? Nu sunt. Bună melodia. Trecem la proiectul numărul 3. Cel mai greu. Privind alegerea președintelui de ședință pentru lunile august, septembrie și octombrie. Sunt propuneri deja? S-au făcut? Faceți propuneri, vă rog. Cine dorește? Domnul Munteanu. Propun de domnul Ungureanu, președinte de ședință, în următoarele 3. Deci, înțeles, dacă nu aveți programat concediu.
Domnul Munteanu propune pe colegul Ungureanu. Sunteți de acord? Cine este pentru? N-aș ști eu că Așa, am spuneți. niște situații care... Mă rog, deci aveți niște probleme, am înțeles. Atunci facem altă propunere, nu? Propun pe alfabetică, de ce nu luați Pavel. alfabetică? În ordine, dar dumneavoastră n-ați dat în ordine alfabetică, am început Consiliul ăsta. Trebuia în ordine alfabetică, atunci nu aveam probleme. Alfabetică nu fac o propunere. Acum, Haide, doamne, Haide. nominalizați cineva. hai, cine nominalizează? Propun pe domnul Anastasie atunci, dacă domnul Ungureanu. Doamna Anastasie, sunteți de acord? Da. Ok, ca să nu mai... Oricum trebuie să fie pe rând. Deci de acord, da? A fost propus doamna Anastasie, președinte pentru următoarele 3 luni. Cine este pentru? Mulțumesc. Împotriva, abțineri. Deci domnul Anastasie Pavel va fi președinte pentru următoarele 3 luni. Trecem la punctul 4 al ordinii de zi, diverse și interpelări. Cine se înscrie pentru diverse interpelări? Domnul Radu, 1. Domnul Munteanu. Domnul Dandu. Dacă e cineva, domnul Pașcu. Da. Domnul Lungu Bordea. Da. Închei lista, să știți că așa am hotărât, nu? În mod democratic, nu mai înscrii, nu mai Și revenim. domnul secretar să prezinte punctul de vedere al prefecturii. Domnul secretar, sigur că da. Face și domnul primar, are în final. Interveni oricând și oricum Sigur. majoritatea întrebărilor Da. nu sunt adresate, dar avem niște cereri și aș vrea, unele sunt chiar importante, nu urgente. Discutăm cereri sau Cereri. cereri prima dată. Haideți cereri să vedem. Spune domnul primar. Și domnul, da, știți, domnul secretar, repede să meargă. Nu? Sunt unele proiecte care durează. Cererea Da, aia nu e cazul, puteți să-i dăm al lui domnul Radu, să citeți. Cererea 5460 din 22 iulie 2021 a domnului consilier local Radu Laurențiu către Primăria Pângărați, în atenția domnului primar și a domnului secretar. Subsemnatul Radu Laurențiu Bogdan, vă rog să-mi puneți la dispoziție o situație a tuturor veniturilor casate către Primăria Pângărați la SECE General Energetic, SRL, în ultimii 3 ani, inclusiv dacă în acest an au fost încasate astfel de venituri. Menționez că această situație este necesară în vederea realizării unui studiu de impact asupra poluării pe care o produce această unitate în comunitatea noastră. Vreau să precizez că am văzut că funcționează din nou și vreau să le cer din nou un pic autorizațiile funcționale, că până ieri n-am sesizat mirosul, dar ieri iarăși am sesizat un miros suspect. Și o să le cer în primul rând, că altceva n-am, să le cer autorizațiile pe care au fost reînnoite, să vedem pe ce se bazează și după aia demară mai departe dacă este altceva. Vă ocupați dumneavoastră să-i transmiteți cu sectorul contabilitate, da? Asta da. Putem adăuga și la cunoștința Consiliului, să știe. Sigur, da. Bine să știm. Și am făcut un... Da, să vedem și noi. Ok, ei vin, fac focul, ne afumă, ne poluează, ne asta. Aduc un venit la... Venituri aduc. Nu vă le pot Da. spune exact, ultimii 3 ani, dar... Eu am înțeles că sunt destul de mici veniturile care vin aici. Adică m-am interesat, am mai întrebat pe aici prin primăria, acum, na, vreau și un răspuns oficial. Da, nu le o denumire. Că acum, Nu se compară cu Deci veniturile nu aduse din undeva- hidroelectrică. exact, deci ne punem cu afumul, deci nu numai comunitatea Pângărații, vorba și Starcăuși de Alexandru cel Bun, sunt 3 comunități. Și nu se poate ca pentru câteva zeci de mii, dar eu cred că nici zeci de mii, nu știu câți bani aduc ei, dar o să primim răspuns oficial. Asta nu-i mare. Deci E la vorba de lăsarea 10.000, serii vine da. un fum și vine un miros a... Deci am putut de În afară de asta, dacă presiunea atmosferică e mare, eu am filmări făcute, mă Nu oprit se mai ridică. în trafic, nu se mai ridică și se așează. Și exact, deci că ești la Hiroshima, cum vedeam prin filme cu... La fel, nu se poate, avem Da. copii, avem... Haideți să fac eu o scurtă intervenție.
Noi am mai făcut niște sesizări și în legislatura trecută, să știți, spre poluare de la general energetic. Ei vin cu niște analize primite de la Direcția de Sănătate și în care arată că noxele sunt în parametri normali. Ei, cu asta să scuze ei. Dar, nu știu, eu n-am prea am încredere în aceste parametri normali. Da, domnul Adrian, până acum s-au făcut sesizări pe aici, pe acolo. De acum vă spun eu cum mă direct la minister. Nu mai umblu cu joacă, când mă duc la prefect, mă duc la minister. Și vedem care e răspunsul de acolo. Păi, dacă e nevoie, strângi din nou semnături și vă garantez eu că dacă strângem câteva sute de semnături, îi închide și sănătate și la revedere. Să ducă ei în Italia, pe unii veniți să... Absolut. Absolut. Poluarea este pe satul Poiana și pe stradă, pe Nu cartou. merge Și așa. vine și mai că bate contra invers. Și eu am sezizat alaltă ieri, că am venit la primărie și toată lumea se întreba, de unde vine mirosul? De unde, vezi? Îl vedea cum o arde coș. Bun. Trecem la următoarea cerere. Cererea 5449 din 21/7/2021, prin care RCS RDS, sediu în București, solicită să analizați posibilitatea închirierii unei suprafețe de 225 metri pătrați în extravilanul Comunei Pângărați, cu punctul numit Pășune Gusturiș, zona Regleu, teren aflat în proprietatea Comunei Pângărați, necesară instalării unei stații de bază pentru telefonie mobilă, pilon ancorat cu înălțimea de 30 de metri. Are rost să explic eu. Deci la EDF vor să tragă fibră optică și au demarat în toată comuna, sunt primii, noi ne bucurăm că capetele de sate nu s-au acoperite de internet. Și pentru treaba asta trebuie să-și monteze ori un releu nou, ceea ce e mai costisitor, ori să-l amplifici pe ăsta, să mai pună niște antene. Ca să mai pună niște antene, trebuie să-l ancoreze mai tare. Și vor să pună niște piloni de ancorare, mic altceva, pe teritoriul comun. Acum știți că e destul de dificil, de asta am și urgentat un stuleț ca să scoatem din pășuni o suprafață, să o trecem în domeniul privat și apoi să le o concesionăm dumnealor. Dar cred că nu suntem împotrivă pentru așa ceva. De acord, Consiliu? Cine se pentru? Deci nu sunt probleme, sigur. Am văzut deja că s-au ridicat niște stâlpi. Convenția a fost să ne permită că exact pe zona unde nu erau stâlpi, nu avem nici noi și nu putem folosi și noi, spunem, de exemplu, lăpi aceste. Da, teoretic am putea să-i condiționăm, adică, domnule, vă dăm terenul și titlul gratuit dacă e nevoie, adică nu neapărat că noi trebuie ne convențim la Păi, 280 metri cu... Exact. Doar să fibra aia optic să ajungă în toate colțurile comune. Nu trezim că, nu știu, fondul Anțului nu mai are sau dincolo nu mai are. Duce până la cap. Deci să fie toate satele și toate ariile acoperite. Să aveți grijă în contract să prindeți lucrul ăsta. Dar asta prindem în proiectul de hotărâre. Dacă dăm teren cu titlul gratuit, îl punem și niște condiții. Poate un preț mai mic pentru un locuitor, poate. Ei, e mai mic. Nu? Deja, iată. Ei, Da, e așa de să exagerăm că... Avantajul pentru comună. Cererea 4623 din 17/6/2021 a doamnei Bulai Sorina, cu domiciliul Comuna Pângăraș de Surnean, cu sesoarea unei construcții cu destinație de locuință, în Comuna Pângăraș, satul Gărăcior, strada Scăricica. Prin prezenta vă roagă să aprobați finanțarea extinderii iluminatului public, deoarece nu este posibil un branșament simplu de distanța de la locuința sa până la ultimul stâlp de rețea este foarte mare. Unde locuiește, doamna? Undeva aici. Deci au început 3 pensiuni, La 3 pensiuni. una. E scăricic aici. Da, da. Dacă dăm un aviz de principiu la cele de asta, noi am solicitat deja la Belgaz care sunt costurile, ca să știm cum întocmim proiectul de hotărâri, dacă putem sprijini un singur stâlp, de fapt, trebuie amplasat și... Da. De acord, Consiliu? Da, nu, am o întrebare. Nu cad din sarcina EON sau Belgaz să amplaseze stâlpul ăla? Nu. Sunt niște costuri, noi Nu, ne-am nu, cerut. nu. Ca nu, E orice. fiecare la fiecare locuință trebuie să asigure Nu, de rețeaua, exemplu, nu? dacă construiești mai sus în Nițeni, vrei să dai niște loturi să construiești tu ca autoritate, ești obligat să duci utilitățile acolo. Deci orice extindere. Da, da, da. Acum, cu terenurile s-au dat, dar noi n-am dus curent. Da. Ok. Deci, de acord, Consiliul. Vă mulțumesc. Următoarea. Mai sunt? Sunt.
Avem. Are- Cererea preotului paroh cu numărul 4637 din 19/6/2021, preot paroh diaconul Ioan din Oanțu, care roagă să-i acordați un ajutor financiar în vederea renovării casei parohiale din incinta bisericii. Da, păreri. Noi am acordat la fiecare parohie o sumă de bani, nu? Pentru lemne. Pentru lemne și pentru... Am acordat. Părintele ne-a și explicat, vrea să facă o copertină, un fel de tirată, un definitivat pentru proiectul asta de grădinire. Eu aș vrea să o aprobare ar fi optimă, să putem acorda, eu știu, 50, 5.000, 10.000 de lei sau cât hotărâți dumneavoastră, dar în condițiile în care ne permitem. Că știți că bugetul e strâmtorat tare și Da, adică dacă puneți un termen obligatoriu mâine, nu o să avem eu să-i dăm bani. deci o să-i dăm în funcție de bani și nu putem să-i promite că îi dăm în perioada imediat următoare, nu? În cursul anului. Nu un pic. Părintele a venit cu un nou avânt, foarte bun pentru comunitate. Așa e, suntem toți. Comunitatea e foarte bucuroasă, Da. vrea să facă. Acolo a fost un sprijin la destul de consistent la parohia Oantu. O să fie în continuare, nu pune problema cu sprijinim, dar în funcție de posibilități pe care le avem. Și în orașe poate să facă lucrul ăsta, că eu mă aduc aminte cu mulți ani în urmă, am văzut la mașină de aici la primărie lista cetățenilor în satul Anță care contribuiau cu bani la refacerea bisericii satul Anță. Și știți că oamenii au fost foarte săritori și Aia e vorba despre o altă, când s-a mărit biserica la oameni cu mulți ani. așa, așa. Da. Dar se și vede, se Au vede. fost săritori și acum oamenii s-au ascultat. O să ajute și oamenii. Poftiți, domnul Rosu. Da, din punctul meu de vedere, sunt de acord cu... Deocamdată nu declară că nu există. Sunt de acord cu această cerere, însă ar trebui de avut în vedere că mai sunt și alte parohii, adică eu consider că ar trebui să dăm la toate parohiile în mod egal. Pentru că după aia facem discriminare. Pentru că există cerere și la parohia Poiana, există și la Stejarul, există și la... Asta parohia. Nu? Asta sate. Și eu zic că ar trebui fixat o sumă, cum a fost fixată chiar de la începutul anului, fiecare parohie și primească bani să facă. Nu știu, așa să lucrați și la Oanțu, și la Poiana, și la Preluca, și în toate... Dar noi am aprobat la începutul anului câte 10.000 de lei pentru fiecare parohie. Ideea este că până acum sunt și alte culte, care toți Exact. cetățenii noștri sunt. Exact, și la celelalte culte ar trebui, da? Exact aceeași sumă, frate. Așa avem Cristi, avem Pentecostale, Da. și au biserici. La unul dăm, știu eu, o grămadă de bani și la alții nu dăm. Nu merge așa. Deci sunteți de acord cu propunerea colegului Radu să dăm o sumă egală fiecare parohii? De acord, da? Eu nu sunt de acord, de exemplu, pentru că Da, știu că alte parohii au primit sume foarte consistente atunci când am avut nevoie. Da. Da, bine, domnul primar a văzut că a făcut decizarea, în funcție de Care banii care parohia a avem. primit un miliard și ceva odată. Acum, știți că cu banii stăm cam... Deja, Și atunci deja nu dă cu primit plus. probabil să dăm în funcție de necesități și preoții parohi să vină să-și expună proiectele, ce au de făcut. De exemplu, Oanțu este o ruină, s-au pus o grămadă de condiții, nu este declarat nici monument ca să nu putem să umblăm la ea. De la Pompire au avut o grămadă de reglementări. Da, totul Da. acolo este un... Bine, deci colegii au votat într-un mod, mergem în felul ăsta, da? Și în funcție de, cum spunea domnul primar, în funcție de buget până la urmă. Nu mai de ok să votați, dar am rugat chiar pe domnul secretar să conspecte, să scrie în procesul verbal lucrul ăsta. Deci, domnul secretar notează, sigur. Da, următoarea. Cererea 4725 din 24/6/2021, în care subționații Bangu Mihaela și Bangu Ionuț, domiciliați în sat Vadură, în Comunal Sat Cerbun, roagă prin prezenta să le aprobați în concesiune cu titlu gratuit un lot în satul Pângărați cu mângălărie în vederea edificării unei locuințe. Și greșit ce o concesiune cu titlu gratuit. Păi, în concesiune. Să le aprobați în concesiune cu titlu gratuit. Eu vă spun ceea ce au specificat Noi, deci pe cerere. părere, noi am stabilit că dăm numai locuitorilor comune, nu? Parcă așa am hotărât. Păi nu. Mi se pare corect. Noi am avut o grămadă de cereri pe care nu le-am soluționat la
Deci, aviz nefavorabil, da? Cine este pentru aviz Este nefavorabil? următoarea, că dacă este concesiune, noi nu aprobăm o cerere a unor oameni. Asta e o paranteză, nu e legată de asta. Deci, cineva solicită o concesiune. Noi nu aprobăm, dar o aprobăm și emitim un proiect pentru concesiune și se scoate la licitație. Ei, la licitații nu putem să impunem să nu vină altul din altă localitate. Deci dacă aprobăm cererea unui concetățean al nostru pentru concesiune, nu pentru directă sau legea 5 de tine de teritorie, să scoate la licitație. Poate veni și domnul Bangu și domnul de la Ierusalim. Să liciteze și să ia suprafața respectivă. Dar dacă noi nu aprobăm o cerere din principiu, o suprafață de concesiune, eu cred că o putem scoate și fără o cerere în spate, să o scoatem în concesiune și la licitație. Culmea că sunt niște suprafețe de astea pentru care poate nu par ochioase sau bine amplasate, dar ar veni un venit de acolo. Știu, da. Bine, ei n-au înțeles semnificația termenului. Mulți de concesiune cu titlul gratuit. Deci, În același timp ar trebui să avem un pic grijă că mai există cereri pentru tineri, știți, încă din anii trecuți, care n-au fost, știu eu, cărora nu s-a dat niciun răspuns și nu mi se pare chiar în regulă noi să scoatem la concesiune, nu știu, loturi de teren care ar putea fi date la tineri căsătoriți ca să-și facă case și Tinerii noștri de aici, care ar putea beneficiază, că nu beneficiază. sigur că da. Deci, prioritatea ok, că nu dispunem de multe Deci, loturi. eu Am cred că terminat ar trebui, după cum s-a mai spus în ședinței trecute, făcut o situație, inclusiv cronologică, a cererilor. Este deja situația, e aproape finalizată, s-au ridicat, se fac documentații cadastrale, deci deja Acum se fac cu intabulări, știți? cu intabulări. Ceea ce e foarte bine. Are de mă cadastral, știi exact ce suprafața, nu mai... Deci, în cartea În funciară. trecut nici măsurători manuale nu erau pe aici, pe acolo, probleme întâmpin zilnic. Mă duc, că vecinul a avut până aici, ăla a avut până încolo. Adică dacă sunt terenuri pentru, nu știu, activități economice, că acum, da, putem identifica și putem clasa, primăria poate să claseze, le scoatem la concesiune. Dar dacă sunt terenuri, cum e acolo la Mângălărie, acolo e clar că este un căt indicație. Nu mai poți băga, nu știu, să vină unul să-și facă o hală de producții sau ceva. Deci nu știu dacă mai sunt suprafețe disponibile acolo. Poate au renunțat cineva la un cazul ăsta. În rest nu mai sunt. Deci aveți nefavorabil, da? De acord? Cererea 4890 din 29/6/2021, semnat Antăluță Cătălin, din Comuna Ciurea, județul Iași. Prin prezenta vă rog să-mi aprobați cesionarea unei suprafețe de 300 metri pătrați teren în vecinătatea sediului ocolului silvic Pângărați, pe malul râului Bistrița. Acolo Pângărațul e visă. Acolo, da, bine. Acolo badă, Practic, acolo e la Pângărați, așa a fost denumirea și tot au rămas. pentru ce? Cere, nu? Terenul în vecinătatea sediului ocolului silvic Pângărați, pe malul râului Bistrița, dar nu specifică pentru ce. Deci, aceeași situație. Nu acordăm din afara comunei. Ei, nu, chiar să vrem, acolo e zona de protecție a râului Bistrița. De acordăm animal. Deci, aveți nefavorabil. Da? De acord? Mulțumesc. Următoare. Așa, cererea 4384, doamnei Butucaru Maria din Poiana, care solicită un ajutor de înmormântare. S-a ocupat de înmormântarea numitului Baltar Gheorghe, care a decedat la 30 iunie 2021. Acesta nu a avut niciun venit și s-a ocupat cu totul de înmormântare. Pune în spate certificatul de deces și copiii pe buletin, câtanțile pe care le-a adus. Să acordăm ca la fiecare, nu? De acord, colegii? Da. Cine se pentru? Mulțumesc. Ancheta socială. Da, la inițierea unui proiect de Acum știm hotărâre, fiecare aici și despre cine e vorba și situația. cererea 5109 din 7/7/2021 al domnului Pârțac Andrei, care roagă Consiliul Local să-i atribuiți prin închiriere, pe termen nelimitat, suprafața de teren aflată în vecinătatea locuinței sale, cu scopul agrementării acesteia prin cultivare de plante și arbori ornamentali.
Da. Părția care e sus aici, E părul. E vorba de o suprafață neinclus în pășune, cu brusturiș, eu m-aș bucura de un teren netrebnic care vreau să zic că e... Domnul Are și de o utilitate, nu? Și suprafața are. noi am măsurat Tot cu o acum cerere trebuie să de ia să concesiune măsurăm. aprobată de către noi. N-am mai implementat proiect, că nu mai avea concesiune, nu construiești nimic, vrea doar închiriere. Da. Și procedura mai rapidă. Da, dar închiriere pe teren limitat nu se poate. Nu știu nimic, proiectul noi îl facem. Absolut. Sunteți de acord să îi acordăm? De principiu, de principiu, da. Nu afectează drumul. Eu cred că unul planta nu cere pe Bolșoi. Pe condiții le pune primăria, sigur. Doar la proiectul de hotărâri bănuiesc că trebuia să apară un proiect hotărâri să fie făcut. Să se vadă exact suprafața. Tot așa e prin calculare. Deci, de acord, colegii, condițiile astea, da? Bine. Următoare. Au contează. Sava Remus Marian, din Miroslava, Iași, roagă să-i aprobăm concesionarea, încheierea unui teren în suprafață de 1000 m2 în sat Stejară, în zona Căminului Cultural. S-au orientat bine băieți. Da? Aceeași situație, noi, alt județ. După cum vedeți și din cererile astea, să știți că comuna Pângăraț, înfloritoare sau nu, după cum o văd unii sau alții, este o comună căutată. Au venit, au cumpărat și de la Brăila, de la Galați, de la Bacău, cum mai spun, și după cum vedeți și din cererile de concesiune, nu că e căutată, e doar frumos așezată geografic. Și pe mine m-au întrebat mulți, unde găsesc teren, nu găsesc teren de casă. Da, sigur, e un loc foarte frumos. Dacă mai scăpăm de poluarea asta care nu știu, va fi mai bine. Următoarea, domnul secretar. Păi ce dați aici? Ce spuneți? Aveți nefavorabil, da? Cine este pentru? Mulțumesc. Împotriva, abține? Nefavorabil. Cererea 5414 din 20/7/2021, prin care parohia din localitatea Poiana, comuna Pângăraț, roagă să binevoiți a aproba cererea de a folosi spațiul arondat școlii din satul Poiana, ocupat de un fost spațiu destinat colectării gunoiului pentru a schimba destinația într-un spațiu destinat parcării. Noi luăm gardul ăla că am promis de acolo și părintele zice că nu e spațiu pentru biserică, să poată parca lângă grădiniță mașinile. Da. Sunteți de acord, stimați colegi? Cine este pentru? Cred că sunt cel mai în măsură să aduc în vedere faptul că nu știu dacă e cel mai potrivit loc pentru parcare acolo. Adică, ok, suntem de acord să parchezi de acolo, dar când vin oameni la biserică, vin o dată pe săptămână. Ori, eu știu despre și loc. Care la care? Ăsta din fața școlii? Exact, ăsta din fața școlii. Acolo e un bloc destul de mare așa. Eu aș vedea acolo făcut un părculeț ceva, niște bănci, pus, mai ales dacă s-a început sistemul de camere de la vedere acum. A pus o cameră la vedere acolo, ca să nu mai strici copiii, să nu mai arunci cu noi pe jos. Dacă aruncă, îi dăm un avertisment prima dată și după aia vă zic eu că nu o să mai... Da? Parcare, facem parcare ca să fie parcare tot timpul săptămânii. Ok, copiii aia unde se mai joacă? Parcare este în fața casei de prăzniri, este parcare mare acolo, se poate parca. În spatele școlii nu este spațiu. Alte păreri, alte păreri. E în spatele școlii, dar vezi că în spatele școlii acolo sunt lemni, sunt și magazii, cam... Și terenul înclinat. Și terenul înclinat, știi? Adică... Acolo nu se poate face în spate. În fața acolo se poate, adică nici măcar făcut gata. Pus niște piloane așa, ca să nu intri cu mașinile pe iardul vechi. Acolo pus niște bănci, niște coșuri ca să nu mai arunci copii, că acolo s-a adună foarte mulți copii din... Da, eu Din Poiana. E singurul loc unde se mai adună copii. Da, e restul unic, sigur. Da, domnul Pașcu. Eu știu că acum vreo 2-3 ședințe, poate mai mult, am avut o cerere pentru spațiul ăla de la școală de acolo, la cineva să facă o spațiu de producție, ceva. E vorba de spațiul din interior. Din interior, la clădiri. Da, vă dați seama că nu poți să-i dai un spațiu interior dacă îi dai cu destinație de producție și să nu-i lași niciun acces pe exterior. Va avea niște materiale, materii prime, produse finite, nu? Adică trebuie să luăm și asta în... Chiar parcări pentru mașini, nu? Dacă atunci am aprobat să-i, mă rog, să vedem care este
situația ce Răspunsul de la minister, da. E vorba de răspunderea Ministerului Învățământului. vom primi favorabil să dăm cuiva să facă un spațiu de producție, să-l întreținem cu el, trebuie să ne gândim că trebuie să dăm și acces acelui persoane sau Și să vă spun că niciodată, de când e chestia asta că Ministerul să dea posti școli sau așa, nu a fost aviz favorabil, întotdeauna a fost nefavorabil. Ei nu străinează, odată înstrăinat școala aia, îi sănătate și la revedere, nu mai. Să vedem. Deci cum facem cu părintele? Haideți să acordăm totuși un spațiu acolo pentru parcarea mașinii. Parcare pentru mașină ar fi o soluție pe malul Burăului ăla care îi deja este canalizat. Da, a venit cu buldul acolo, îndreptat până sus, că ai loc în fața școlii. Deci vorbesc strict paralel cu Burăul. Și făcut de parcare așa frumos, luate, bineînțeles, și din fața școlii de acolo. Trebuie luate alea platformele alea betonate și zic eu urcat de undeva mai sus. Și așa nu-i folosește nimeni. Acum nu se mai pun gunoi la el. Deci inclusiv unde, în sfârșit, la comunele alea s-a implementat programul ăla de colectare selectivă prin licitații la nivel județean, platformele au fost ridicate. S-au făcut predare pe mii, dar ele au fost ridicate tot la fiecare poartă. De poveste de ieri an, vedeau ei că la noi sunt în concesiuni, adică... Da, da, la noi doar le mutăm undeva mai sus. Da, dar înțelegeam și tot nu e. Le luăm și le punem undeva, că știu care-i treaba, că nu Aia poți de la fi... Poiana deja e luată. Nu, sunt acolo. Și dau urât, adică chiar Da, sunt urât. trebuie luată de acolo, că nu-i mai treabă nimic. Deci, Parcare fără probleme, se poate face parcare chiar în fața școlii. scopul a fost realizat. Ce au vrut să facă. Către Bârău, acolo, făcut de parcare, cum să spun eu. Eu mi-am notat, am luat în considerare, mergem să ne uităm. Exact, da. Deci, Făcut în spic și doar acolo e foarte simplu. Vii cu pultul, ai luat, ai îndreptat, ai pus și pietre și gata, ai parcare. Sunteți de acord, stimați colegi, în felul ăsta? Bun. Deci, părintele acordăm o variantă. Dacă domnul primar o să-l ajute, să rezolvăm și asta. Cereri nu mai am. Nu avem cereri, mulțumesc, domnul secretar. Trecem la diverse și interviuri. Vă rog tare mult să fiți foarte scurți, conciși, că fiecare avem probleme, da? La obiect. Domnul Rad, primul. Da, mai întâi, am văzut că în fața clădirii de acolo, care urmează a fi școala cu grădinița cu program prelungit din Pângărăcior, o ieșit cineva, fix în fața școlii acolo, a ieșit cineva cu gardul în... Băi frate, până în drum. Acum trebuie văzut un pic și acolo, pentru că mi se pare că omul a ieșit în mod abuziv. Restul gardurilor sunt aliniate, el a ieșit cu gardul în față. Trebuie să stăm să ne gândim inclusiv faptul că acolo te duci, îți duci copilul la școală. Trebuie să parchezi undeva, n-ai cum să parchezi acum fix în mijlocul drumului. Văzut un pic acolo, omul nu a ieșit foarte mult, dar nici nu e ok așa să părăsești tu aliniamentul. Dar din ce știu eu, acolo sunt într-adevăr niște închirieri. Nu le știu exact pe suprafețe, dar o să verificăm un pic, ne-am notat. Acolo sunt închirieri, nu trebuie ce la rând, la domnul Muraru acolo. Da, dar e de la aliniament, de la trădova anul și o ieșit până la urmă drumului. Exact. Au închirieri, dar nu, să verificăm un pic suprafețele, ele și închirieri, dar să le vedem. Bun, dar inclusiv la închirierile alea, nu știu că ar trebui lăsat să, băi, ok, ai zonă, dar acum, dar ce ar însemna ca toată lumea să-și îngrădească zona de la drumul național, nu? Care e închiriat. Băi, ok, îți pui ocelul, ce spui tu acolo, nu știu, n-am idei, dar nici să cosești iară, faci aici. Referitor la parcare, știți că cineva a solicitat terenul ăla din spre satul Pângărăcior. Acolo am spus că nu-l dăm, fiindcă probabil va fi parcare pentru terenul ăla din fața magazinului. Da, da, acum nici să stricăm alineamentul la toate gardurile. Bun, asta e unul. Doi, la fel se întâmplă, am fost anul trecut, cred că, însoțit de doamna, de colega noastră, doamna Gabrielescu și de doamna de la urbanism, de doamna Elena, la Preluca, la... unde a fost amplasat scrâncicul ăla acolo. Sau la Ursaru, da, exact. Păi, și acolo trebuie văzut un pic verificat, că mi se pare total aiurea, frate, adică e un spațiu de joacă, a fost făcut spațiu de joacă, vine cineva și îngrădește spațiul de joacă, crezi, gata, spune stăpân. Nu numai că am îngrădit așa cu un gard provizoriu, dar au făcut temelii, frate. A venit doamna
de la urbanism, a fost la fel, am fost însoțit și eu doar de la cadastru, a spus, bă, ăsta e terenul primăriei. Ok, dar se trezește fiecare și îngrădește terenul primăriei cum vrea. Ce mai face? Că își face casă, că o rezolvă cu nu știu cine, care relații, care... Păi da, ok, dar așa dacă ne punem relații și eu mă duc și îngrădesc, dă drumul în aia. Deci inclusiv sunt grădite scrânciuri care sunt de primărie pentru copii. Da, domnul primar și-a notat, și mai aveți? Eu nu mi-am făcut relații, desigur nu e când sunt eu mandat ăsta, dar eu o să vedem. Eu am spus că a fost Era mandat de anul trecut. când am Domnul fost. Robert, Așa. Încă un aspect. Am văzut că s-au început lucrările la puntea de acolo, de la care trece Pistiviță, care face legătura cu satul Poian. S-au început, lucrurile sunt ok, doar că văd că întârzi un pic cam prea mult. Definitivăm. Da, un aspect. Deci ar trebui pus măcar o zi forțat un pic lucrurile și înfundat găurile alea. Știți, bă, ca să mai ferim de pericol, știți? Că acum eu am început dintr-un capăt, dar găurile alea, unii chiar e pericol, le-au lăsat. Noi schimbăm tot. Ideea e că eu ne și inundațiile astea au fost o știi, dar acum am și făcut pauză. La momentul actual avem fricție în spate, de exemplu. Director, domnul Vici vă poate spune. Știu, eu înțeleg lucrul ăsta, dar acum nu Da, știu mai cine trebuie notat. să cadă un copil în apă sau să Nu, e, lăși, da. știi? Că nu durează, adică jumătate de zi dacă ai soarme acolo, bă, găurile alea să le înfundi. Da. Acum nu facem, știți cum era și fosta conduce, bă, nu asfaltez drumul, nu pietrez drumul ăsta, că o să vin eu cândva peste 20 de ani să-l asfaltez. Nu există. Da, bine. Domnul Radu, mai aveți? Cam atât. Încă un aspect. Am făcut o cerere verbală acum 2 luni către domnul secretar, că mi spune la dispoziție un pic toate cine ia din primăria Pângărați sporul ăla pentru proiecte europene. Și văd că nici până acum nu mi-ați trimis domnul secretar. V-am spus și telefonic și online. Vă rog să aveți grijă ca să nu fac hârtii la prefectură și după aceea să... Da? Puteți să faceți hârtii și aici, cu script. Da, ok, dar dacă consider că dacă a fost notat în proces verbal și filmat și asta... Sunt multe probleme și de aia. Bine, domnul Radu, vă mulțumesc. Mulțumesc și eu. Spuneți. Să dăm îi putem da și azi, noi un răspuns. Ideea este ca să nu în societate scriem e bine să nu apară numele lor postate pe rețele și... Da, vedeți dumneavoastră, că în momentul în care ești funcționar public sau lucrezi într-o instituție publică, ești plătită din banii oamenilor, îți cam asumi că nu există nicăieri în lumea asta, văd să nu apară numele meu. Nu există. Nu? Deci, inclusiv declarația mea de avere este publică, a dumneavoastră este publică. La fel și a tuturor funcționarilor publici. Acum nu stea omul să cercetezi. Asta este, lucrezi în primărie, îți asumi, frate, că poți să învași și eu o să cred. Nu? Eu nu cred că este un secret până la urmă. Dacă totul este acordat legal, asta e. Da, domnul Munteanu, vă rog, concis. Concis, 2 puncte, 3 am și Spuneți. de vreo câteva zile au apărut în zona intersecției la drumul principal cu drumul Gării, am vorbit și cu domnul Vici, l-am sunat, un panou, probabil va fi publicitar, nu știu ce va fi, care oamenii m-au sunat, mi-au mai întrebat, va obtura total spațiul de asigurare de a ieșire din intersecții și nu știu dacă s-a montat legal, pentru că domnul Murară, când a avut de montat panou publicitar, cererea a trecut prin Consiliul Local pentru aprobare. Normal. Acolo, mă rog, ca să vedeți care e stadiul și situația, că am impresia că s-a făcut de chiar abuziv. Da, s-a reținut. Eu am fost deja la fața locului cu doamna ingineră și, într-adevăr, panoul nu are niciun aviz nici de la noi, nici la drumul naționale. Nu El a fost amplasat. Nu știe cine I-am făcut știm și cine. I-am făcut o adresă. Trebuie să vină cu documente la noi. E un patron a unui local din satul Dar Bogaci. întâi montezi și după aia vii cu Deci el s-o cerere de aprobare. Poate nu știu, dar trebuie spus condițiile care poate să facă să ceva. Noi ne-am autorizat și trebuie estimat că mai are niște probleme, nu doar astea, panourile și... Să știi, trebuie să știi. Da, domnul Munteanu. Următoarea. Și revin din nou cu o solicitare către primărie Pângărați. Haideți să rezolvăm cumva drumul și platoul de la Stejară, să luăm niște betoni, să curățăm găurile alea. Că până o să vină cu asfaltarea, ați văzut că și sub podul CFR-ului a apărut un crater
și acum sunt puse niște crengi în el. Deci, nu știu cum o să reușim, dar părerea mea este că dacă îl mai lăsăm o lună, două, nu o să mai putem circula deloc pe el cu nicio mașină. Bașca, că sunt mașinile alea mari care când întorc în platou acolo, sar bucăți întregi de beton din asta, s-au făcut niște găuri de 10-15 cm adâncime. Nu știu cum o să reușim. Dar părerea mea este că dacă acum, de principiu, maxim 2 săptămâni o să turnăm niște beton, oprim circulația o perioadă pe acolo și să întărească betonul, o să putem să mai circulăm cât de cât normal până la asfaltare. A comanda e o soluție până la urmă, nu e cea mai gospodărească și cea mai solicită, dar plombarea asta până la urmă e o soluție. Mi lipsește din inventar un generator. Eu nu pot să comand o cifră de beton, să stea aia o zi pe mine, să netizez că eu să suflu fiecare groapă și să torn beton. Betonul ăla îmbăte aia, dar nu stă aia toată ziua după mine, în niciun caz. Da. Un generator ca să putem merge noi din aproape în aproape cu betoniera. O să încercăm să rezolvăm și inclusiv problema pe generatorului. ăla de la... Un generator poate găsim la hidroelectric. Găsim undeva un Adică să generator, lucrăm nicio și problemă. primăria și... Dar am fost sprijinit de fiecare dată. Tocmai de aia, cred că nu e o problemă prea grea. Da, domnul Tean, altceva? Țin să mulțumesc primăriei pentru 1 kilometru de stradă extins iluminat, de la canal, strada principală și până dincolo la intrare spre Mănăstiri. Trebuie să știi, cetățenii, că a fost o colaborare cu Hidroelectrica, noi am asigurat săpături și lăni, iluminatul este asigurat de către uzină, pe costurile lor. Cablaj, vopsit, e un pas înainte. Chiar mi-a plăcut și mie chestia asta, că eu trebuie acolo. Am observat tineri care ies la plimbare seara pe acolo și joacă. Mi-aduc aminte din 1960 și frumos era iluminat drumul ăla tot frumos. Și păcat că erau lămpi montate acolo și era un baraj din așa. Acum arată foarte bine. Problema e bună, Da, dacă aveți? e tăiat copie. Gata, da. Domnul Dandu. Vreau să discutăm de scurt despre situația unui punct vulnerabil, un punct strategic. Acum 3-4 ani de zile, o bucată din podul la Pămărățul a căzut în apă. De atunci și până la ora actuală nu s-a făcut nimic la podul ăla. Acum, vedeți că ne pregătim pentru restricții pe timp lung. Dacă podul la Preluca a durat 4 ani până la ăsta, cred că durează 4 ori 4. Deci vreo 16 ani de până aici. Da, nu, cred. Am văzut în informațiile pe care le-a furnizat regia drumurilor, Societatea de Drumuri și Poduri, că ei au pus numai restricții. Nu spune că au luat și măsuri de finanțare și de reparare a acestui pod. Acum, eu cred că și primăria este responsabilă pe viitor de ce se va întâmpla cu acest element strategic de pe drumul național. Acum să vedem, ar trebui să somăm oarecum, ca și primărie, ca și instituție, să somăm drumurile naționale, să finanțeze și să apuce de reparat podul. Că altfel, așa stăm 16 ani de zile cu el. Și până la urmă o să prăbușească. Să fie mai optimist, nu știu chiar așa. Prost, eu cred că pesimist. cetățeanul simplu nu are putere să facă sesizare și să-i preseze. Dar cred că noi, ca instituție, am avea putere să-i presăm și să se apuce de lucrare. Cât de repede. Nu numai restricțiile. Da, am înțeles, domnul. Să știți că primaria are certificate aici. O soluție... Problema la drumurile naționale. Mă spun 2 cuvinte și gata. O soluție ar fi un pod de pontoane, să poate repara podul mare în liniște și rapid. Un pod de pontoane se poate ieși pe acolo pe la Preluca, să intre la Pângărățel, continuăm pe podul de pontoane și podul de la Pângărățel se poate rezolva fără probleme și rapid. Podul ăla de pontoane nu o să cu cercurile astea cu... Da, imediat bine. Vin trolele ăștia armate și cu podul. Toate cu cercul. Treaba e complicată. Nu zâmbiți, că asta va fi soluția. Este singura cale de comunicare. Cu pontoane se va trece ca să repare. Acum. Nu pare cu nevasta cu pic în 2 ani, nu pe care noi avem. Un pic de liniște. Ideea este că
Mi-aduce un deficit și de imagini, una la mână, că iarăși S-a a fost și blocat. o săptămână plecat și o să ce se întâmplă acolo. Parașutești cad, podurile se închid și la pungărați. Mi-aduce un deficit de imagini, lumea știe că la pungărați, nu știe nimic la drumul național. Noi o să începem cu adrese prin care le spunem că ne blochează niște drumuri laterale, niște alte accese și circulația propriu-zisă, pe lângă imaginea proastă care ne face să vedem ce finanțări au, ce Pe propuneri toate au, căile, ce inclusiv, scuzați-mă, prin demersuri către Ministerul Transportului, eu știu, forurile superioare, prin toate căile ar trebui să-i forțăm, să apuce de treabă. Asta mă gândeam și eu, Ministerul Transporturilor prima dată. Acum, cei care v-au spus, domnul primar, cred că au un pic de răutate, că, la urmă, nu-i treaba Da, noastră. dar e un Noi- deficit când apare pe o știre că la pămărat închid podul, iar ăia pleacă în concediu și stau o oră la pod, Da. e incomod. Mai este am vina un noastră. domeniu, când o să faceți, nu știu, o adresă oficială, să-mi dați și mie o copie, pentru că întâmplarea face că eu, cel puțin o dată la 2-3 săptămâni, chiar mă întâlnesc cu ministrul culturii. Și Foarte bine. aș putea Să nu știu, intervenim. măcar să cer un răspuns direct, pe care la fel o să vin să vi-l comunic dumneavoastră. Dacă vin din mai multe locuri solicitări, poate Da. Mulțumim. auziți. Mulțumesc, domnul Gambăr. Mulțumesc. Domnul Pașcu. Da, eu vreau să mulțumesc pentru la care s-a dus pe drumul spre cimitirul la Stejanu. Le rog pe domnul și eu, poate ne-am mai discutat și el, poate reușește să mai ducă totuși o mașină și să-l compactăm cumva acolo, fiindcă așa e cumva rămas mai brut, adică tot greu de circulat. Altă rugăminte, poate reușim să facem un pic de curățenie, totuși mai facem un pic de curățenie prin comună sau să uzăm de acel regulament pentru cei care în dreptul proprietăților nu și-au tăiat iarna, nu și-au... Am votat un regulament pentru așa ceva. Arată cam, cel puțin pe drumurile, străduțele alea mai rătulalnice, Aia e problema cea mai... început să vină tufele, crengile. După ce o să terminăm cu reparațiile astea, buldo o să treacă pe străzile astea principale, dar problema cea mai mare e că lumea nu își cosește. Vă spun eu, o singură fața pot să schimb cu fața cu unii. Eu acum o să trimit o fată să pună fiecare poartă, succint așa câteva liniuțe din regulamentul ăsta, că nu o să trecem toate regulamentul ăla ca să știe lumea ce are de făcut. Da. Știi, gospodare din noi, de fiecare. Hai să o facem Da, puțin și în baza acelui regulament, efectiv, să Stimați fie ca o colegi, somație, ca o științare. Omului, trebuie să-ți faci curat în dreptul porții. haideți să vă spun și eu ceva, parcă am mai spus chestia asta. Este de datoria noastră, în calitate de consilier, să ajutăm primăria la chestia asta. Că nu e așa de greu. În zona în care locuim, putem să spunem, băi, omule, consește-ți fă-ți curat. Și Da. cred că e o chestie foarte bună. Și ia să ne implicăm, că suntem în afară de preluga, din toate satele suntem consilieri pe aici și putem să-i atenționăm. Foarte frumos, civilizat. Spunem că există o lege care pedepsește dacă nu sunt întreții drumul cel mai departe. Da, nu mai război, că v-am dat cuvântul. Da, A fost foarte lung. Stați să terminăm cu Dar sunt ce ai înscris. Nu, nu. sunt persoane în vârstă care nu... Acolo Bine, special o să postez ca să vadă. Persoane în vârstă acolo, dar sunt persoane tineri care pot să facă. Domnul Lungu Bordea. Eu aș dori ca la toate punctele de joacă, unde sunt leagăne, am văzut că sunt foarte mulți copii. Mizerie, că trebuiau plasate niște copii de noi. Dacă nu pornim educația de la aia mici, așa o să fie imediat. Da, s-a reținut. Mai aveți? Mai. Nu? Haideți, domnul Radu, scurt. Ei, nu, era scurt vis-a-vis de problema ridicată cu cositul și cu astea și cu... Am văzut că sunt niște doamne de la ajutor social, cred, care chiar dimineața asta le-am văzut. Inclusiv doamnele alea, care îi putem pune, mă, scosească ele sau să facă, dar să le dați niște adrese, niște hârtii care să le pune de poartă în poartă. Femeile cunosc, cel puțin pe Oanțu, prin Poiana, am văzut că este una din Poiana, mai este una din... Trimite somație, nu? Să trimită somație, că doar Notificare, nu somație. Somația e... Acum, exact, notificări. Acum, decât să luați o doamnă sau pe cineva din primărie să-l trimiteți, care, na, oricum își face treaba aici,
E inclusiv una dintre doamnele astea puteți trimite, că ele și cunosc pe acolo, prin nuanță și prin Da. comun. Trebuie să oamenii să mai află cam cum stau lucrurile și cu... Acum e ca o paranteză, e greșit spus făcut curățenie prin comună, că știm prea bine că au dispărut multe puncte de astea unde se adunau gunoaie, Da. pe la gura Oanțului, pe la gura Pămârăciului. Vreau să zic să mai facem un pic. Mai facem un pic, dar nu facem curățenie. Poate cu Coțitul nu reușim. Avem 6 oameni la gospodărie comunală, parcarea am văzut 2 ori și iară boschețe pe băncile. Am mai cumpărat încă o motocicletă ca să avem și nu reușim ca personal, vă spun sincer. La ajutor social sunt 12 din care 3 băieți care au mai mult de o zi și doar unul știe să o să asta cu unul, deci nu ai cui să dai. Nu mai spun că am cumpărat un an dat 2900 de lei și o beșterită, un încins-o și o stricată. Adică, eu dacă nici mie nu plac boscheță și ar schimba fața comunii în totalitate. Numai din partea asta de centru unde îmi place Băltește și în afară de Coțin nici nu mișcăm altceva până nu se vor face șanse. Dar tot așa aștept un răspuns de la drumurile naționale, că ei ne-au trimis o adresă că de la acostament încolo revine responsabilitatea noastră, inclusiv șanțurile, să îngrijim. Acum, eu aștept răspuns de la ei, revine responsabilitatea noastră, dar dacă nu sunt șanțurile, că ele au fost din centru, pe aici până la JV, ele aveau scurge, dar ele nu sunt. Bine, îngrijim de ele, dar cine le face? Noastră sau noi? Că asta nu înțeleg. Haideți, poate reușim să punem totuși tocătoarea aia de vegetație. O punem intervenții, au fost inundații, acum avem spate, azi e ocupat, mai schimbăm și hidrant, curge, la Pămârăcior curge pe drum, iarăși o cealaltă spartă, sunt probleme. Da. Dar pentru, nu mă pic, am o propunere, că venit așa acum, la cald. Haideți să facem pe site-ul primăriei, acolo o pagină cu exemple pozitive și exemple negative, unde putem să-l arătăm pe nenea Costică care și-a scosit frumos în fața curții și facem o poză și lăudăm la exemplu pozitiv și putem să-l arătăm și pe nenea Vasile care nu da niciodată și mănăriile așa vin în drum de la el din fața porții. Și cu așa da, și așa nu. Poate apelăm și la chestia Era asta. pe timpuri o chestie asta, așa da, așa Eu zic să arătăm mai bine alea așa da. La așa nu s-ar putea să dea în judecată, ăla că l-ai făcut public. De ce să mă dea în judecată? Am fotografiat domeniul public. Da, rămâne discuții. Știți, la propunerea domnului Radu, ca să dea sesizările oamenii care lucrează la ajutor social, o să li se spună în față, păi, de ce nu faceți voi, că sunteți plătiți? Dați da, bine. Da, eu în aspect. Stimați colegi, mulțumim. Domnul secretar. Avem hârtii venite la legalitate. Știți când a fost hotărârea de Consiliu 23, da? Cu organigrama. Serviciul verificare de legalitate a actelor, contencios administrativ și procese electorale, compartimentul verificare de legalității actelor, de la instituția Prefectului Județul Neamț, către Primăria Comunei Pângărață, atenția domnului primar și a domnului secretar general cu privire la executarea controlului de legalitate. Prin prezenta, confirmăm că hotărârea numărul 23 din 31/5 pe 2021 privind aprobarea organigramei, statului de funcții și numărul de personal din cadrul aparatului de specialitate al primarului Comunei Pângărați Județul Neamț a fost adoptată de Consiliul Local al Comunei Pângărați cu respectarea normelor legale în vigoare. Ca atare, la data redactării prezentei corespondențe, împotriva hotărârii numărul 23 pe 2021 nu este declanșată procedură prealabilă și nici nu este promovată vreo acțiune în fața instanței contencios administrativ. În măsura în care ulterior se va solicita de către autorități sau alte instituții modificare sau completarea actului administrativ mai sus amintit, precizăm că prezenta confirmare își va înceta aplicabilitatea. Cu stimă, domnul prefect și doamna Paula Mândița. Mai aveți? Nu. Asta este cu privire la hotărârea de Consiliu. Știți că au fost discuții în cadrul ședinței. V-am prezentat punctul de vedere al prefecturii. Mulțumesc, clar. Domnul primar, mai aveți? Nu, eu mulțumim. Stimați colegi, mulțumim de participare și doamne de cuvânt. Am declarat ședința.